continuare acești doi oameni minunați, Moș Crăciun și Moș Crăciun. Așa au venit tocmai de la Bacău. Sunt prietenii mei de suflet de aproximativ 5 ani de zile, când ne-am cunoscut la Vila Borghese, unde se cânta folk. Folk adevărat. În diverse festivaluri, și la Bacău, și la Măraia, și unde n-am mai fost, la Alexandria. În fine, doi oameni minunați, soț și soție, care, ce se fac acasă, pensionari, stau și cântă. Și ca să nu cântă mai pentru ei, iată-te a venit și la noi să ne stresteze. Vă rog să-i ascultați pe ascultați Mihaela și Marcel Bălan, doi oameni minunați. Mulțumim, maestre. Suntem onorați să fim aici prezenți. Mulțumim de invitație. Sper să ne vedem sănătoși tot timpul și să auzim numai de bine. Doamne ajută! Mulțumim la mulți ani, oameni dragi, la mulți ani ajut. Tot colindăm prin țara asta și vrem să încântăm suflete și oamenii cei dragi. În seara asta am venit la dumneavoastră să vă întrebăm dacă priniți cu colindă. Ce minunat sunteți! Crăciunul bate la ușa ta.
ce suntem. Ningești e frigatară, că așa e de Crăciun. Când familia e întreagă, Dumnezeu chiar e mai bun. Dumnezeu chiar e mai bun. Că suntem toți la oaltă, așa e firesc mereu. Sărbătorile de iarnă, de Crăciun, de anul nou. De Crăciun, de anul nou. De Crăciun, fi mai bun, om bun, om bun. De Crăciun, fi mai bun. Lasă-ți inima mai largă, om bun, om bun. Ca lumina să străbată drumul tău de viață acum. Colindătorii sunt pe drum, v-au venit copii acasă, zâmbitori frumoși și buni. Zâmbitori frumoși și buni. Să fiți fericiți o viață, în armonie să trăiți, și la anul de se poate, colindătorii să-i primiți. Colindătorii să-i primiți. Și e frig afară, că așa e de Crăciun. Când familia e întreagă, Dumnezeu chiar e mai bun. Dumnezeu chiar e mai bun. Că suntem toți la oaltă, așa e firesc mereu. Sărbătorile de iarnă, de Crăciun, de anul nou. De Crăciun, de fi mai bun. Lasă-ți inima mai largă, om bun, om bun. Ca lumina să străbată drumul tău de viață acum. De Crăciun gazdă bună, gazdă mare. Am venit cu vorbe bune, după date distrabune. Din meșjer, papuși de șer, tot conținit am venit. Să faci îmburare pentru fiecare viață peste an la mulți ani. Meșjer, papuși de șer, domoțelit am venit. Să faci murare pentru fiecare viață peste an la mulți ani. Să și casa plină de belșug și de lunină, pâinea și cât roata, și-n casă mai mare gloata. Prima meșteșeră, papuși de șer, nopoțelit am venit. Să faci îmburare pentru fiecare viață peste an la an.
iar la anul vom veni. Mai bogați vă vom găsi, la mulți ani să aveți de toate și folos de nașterea lui Hristos. Prin aveți și care, papuși de șer, conțelit am venit. Sunt pași în murarii pentru fiecare viață peste an la mulți ani. Prin aveți și care, papuși de șer, conțelit am venit. Sunt pași în murarii pentru fiecare viață peste an la mulți ani. Să fii gazdă bucuroasă, să ai fericire în casă, sănătate și mult spor, să aveți în viitor. Și la anul de-o veni, la dumneavoastră ne-om opri, să vă colindăm frumos într-un an mult norocos. La anul și la mulți ani, dragi prieteni! Să aveți sărbători frumoase și mulțumesc încă o dată că am fost invitat. Mulțumesc, Virgil, vă mulțumesc dumneavoastră, dragi prieteni. La mulți ani să aveți, la mulți ani România, la mulți ani, dragi prieteni din Argeș. Numai bucurii! Da. Mulțumim, mulțumim Marcel, mulțumim, mulțumim Mihaela. Sunteți doi oameni minunați și prestația pe măsură. Dacă ne-am adunat acum cu toții, vom încheia cu un cântec tot Marcavali Stelian, care cred că ne reprezintă pe noi ca neam, ca nație, ca și pop, ca popor, cântec de oameni. We'll be right back.
împins puțin cu timpul, dar totul a fost în avantajul nostru. Și apropo de acest ultim cântec, Nicolae Iorga a avut o vorbă mare. Cine nu cunoaște, nu-și cunoaște istoria, riscă să o repete. De aceea să le transmitem copiilor noștri, nepoților noștri, ceea ce este important, ceea ce din școală a fost scos. Noțiunile elementare de istorie, cel puțin asta este o părere de-a mea personală. Și cred că nu este numai a mea. Eu vă mulțumesc personal și în numele celor de față să-i încă o dată Emil Stroiescu, Emil Strigura, Dan Samson, Maria Cărătaru, Adriana State, Valerian Călin, Mihaela Balan, Acel Balan, Dragoș Dumitriu, Dragoș Mărceanu, Laurențiu Stoian, Daria Pel, Ionel Pel, cine era să zic parcă? E tare! Așa! Da, și... și dacă să nu știți, că Laurențiu Stoian, da, și Florentina Corogeanu, care a plecat mai devreme, ce să vă spun, onorați, mulțumiți, încântați în același timp, de prezență, sper și la alte evenimente să le pregătim și mai bine, să fiți în număr și mai mare, să creăm aici în ajut acea ambianță, acea armonie a celor care se urcă pe scenă și a spectatorii să fie cât mai frumoase. Noi să oferim, voi să primiți. Este minunat. Mai ales acum, când se apropie această minunată sărbătoare a nașterii Domnului, trebuie să fie acea stare spirituală a noastră, renașterea noastră spirituală, întoarcerea la ceea ce de fapt suntem în realitate. Timpul e doar o iluzie, am spus mai devreme, să ne gândim la cele veșnice. Vă mulțumesc din suflet și vă doresc sărbători fericite. Doamne ajută și numai bucurie. Vă mulțumesc. Good evening.